profesori și colegi, dragi invitați și viitori absolvenți. Iată ne ajuns din nou la final de an universitar. Trăim cu toții emoția acestui final festiv. Parcă mai ieri ne-am întâlnit pentru prima oară pe coridoarele facultății și în sălile de curs și astăzi parcă nu ne vine să credem că ne apropiem încet și de final. Dar în același timp și de un nou început. Pentru unii dintre noi, prin cunoștințele dobândite în acești 3 ani, abia acum începe adevărata meserie. Pentru alții, poate va fi o schimbare din viața profesională. Oricum, această meserie de kinetoterapeut presupune mult studiu și în continuare, pentru că cei care veți practica meseria o să lucrați cu oamenii și în special cu oameni cu anumite probleme de sănătate. Noi, profesorii, și în special eu, o să vă fim alături în continuare, așa cum cred că și până acum ați găsit un sprijin în noi și în mine, în calitate de următor de ani. În continuare, mă văd nevoit și în acest an să fac un ultim apel de prezență, dar nu în ideea de a-i pune absență pe cei care poate lipsesc, ci pentru a-i felicita pe toți cu ocazia absolvirii facultății. Așadar, catalogul anului 3, specializarea kinetoterapie și motricitate specială, absolvența Universității Avram Iancu Cluj-Napoca, Facultatea de Educație Fizică și Sport, promoția 2009, începe cu Aelize Edina Anita. Vreau să vă spun despre Anita că este un mare fan al echipei de fotbal CFR. Și de câte ori CFR-ul joacă acasă, Edina este pe stadion. Nu lipsește de un meci. Băluț Călin Constantin. Bulea Petorec Monica. Da, emoțiile sunt firești la toată lumea. Burna Maria. Cărian Alina. Tălin. Stimați invitați, în continuare aș vrea să vă prezint o persoană deosebită. Bineînțeles, fiecare este deosebit în felul său, dar acestei persoane îi se datorează multe, inclusiv faptul că astăzi ne aflăm toți aici la acest curs festiv. O persoană care pe parcursul celor 3 ani de facultate a dat dovadă de foarte multă ambiție și voință. Stimați invitați, Curta Ciotleuș Laura Prina. Deutsch Inga. Dodus Mircea Ovidiu. Dubău Alina.
Iancău Daniela Cristina. Consa Iuliana Imolo. Lev Irina. Lita Iulian. Mola Arpad